În proiectul de astăzi o să instalăm un întrerupător cu touch. Acesta vine împachetat în două cutii. Într-una avem întrerupătorul în sine. Schema de montaj este foarte simplă, pur și simplu conectăm faza la L-in, apoi avem L1 load și L2 load, la care trebuie să conectăm celelalte două ieșiri. Este un întrerupător cu touch dublu. Acesta se prinde în doză, pur și simplu. Necesită o doză cu prindere pe șurub. În pachet sunt livrate și șuruburile. Și în cealaltă cutie avem partea de sticlă. Aceasta se clipsează peste întrerupător. Aici avem două cleme, iar aici avem aceste două găici. Pur și simplu îl așezăm, după care se clipsează. Acesta este întrerupătorul care trebuie să îl demontăm pentru a monta întrerupătorul nostru cu atingere. Mai întâi ne asigurăm că nu putem să ne curentăm, oprind siguranța din perete pentru iluminat. Mai apoi scoatem rama întrerupătorului și accesăm aceste două șuruburi care ne va permite scoaterea întrerupătorului din doza de perete. Odată ce am făcut asta, vom vedea conexiunile întrerupătorului și le vom desface pentru a le putea monta în celălalt întrerupător. Acest întrerupător, fiind modular, are 3 cabluri și o punte. Cele 3 cabluri sunt faza, care vine de la siguranță și este tot timpul activ atât timp cât siguranța este pornită. Acesta este primul cablu care pleacă la bec, faza celui de-al doilea întrerupător care merge cu o punte aici, iar acesta este al doilea cablu care merge la al doilea bec. Pentru montaj, faza va merge aici, mai apoi primul cablu va merge aici pentru iluminat și al doilea cablu pentru iluminat va merge aici. Dacă ne vom găsi într-o situație ca și aceasta în care toate cele 3 cabluri au aceeași culoare și nu mai știm care este faza, putem să folosim o lampă de control pentru a identifica faza, iar mai apoi vom face prinderea în noul întrerupător. Bineînțeles, pentru a testa faza trebuie să pornim siguranța. După ce am testat și am aflat care este, o oprim înapoi și facem montajul conform celor spuse mai devreme, iar odată cu acestea, legăturile noului întrerupător sunt finalizate. Ridicând siguranța, vom descoperi că atunci când întrerupătorul este oprit, avem un LED albastru care indică asta, iar atunci când întrerupătorul este pornit, vom avea un LED roșu care indică acest lucru. Acum problema noastră este faptul că doza în care vrem să montăm întrerupătorul nu este doză cu prindere pe șurub și va trebui să găsim o soluție ca acesta să stea pe poziție. Pentru că rama metalică a întrerupătorului are găuri în fiecare colț a acestuia, pe lângă găurile de prindere, am decis ca această prindere să o facem folosind două dintre aceste găuri cu diblu. Vom așeza întrerupătorul pe perete, vom da două găuri, vom pune două dibluri micuțe acolo și aceasta va fi noua noastră prindere pentru noul nostru întrerupător. Acesta este acum prins în perete. Capacul întrerupătorului avea frezat în partea din plastic spațiu pentru a acoperi șuruburile, dar pentru că noi am pus șuruburile într-un alt loc, acesta nu ne permite să-i punem capacul pentru că șurubul împinge în mărgini. Vom încerca să găsim o modalitate să facem loc șuruburilor, să cioplim puțin sau să topim puțin partea din plastic în locul unde se vor afunda șuruburile. După ce am pus carcasa, îl testăm și vedem că acesta funcționează. Și acesta este întrerupătorul nostru montat. Când este stins are două cerculețe albastre, când este aprins are două cerculețe roșii. De asemenea, când unul este stins și unul este aprins, unul este albastru, unul este roșu. Odată cu acestea, proiectul nostru s-a finalizat. Sperăm noi că informațiile vă vor fi utile. Dacă aveți întrebări sau sugestii, puteți să folosiți câmpul destinat acestora în josul acestui videoclip. Iar până data viitoare, când vă vom aștepta din nou pe canalul nostru, poate și cu alte proiecte interesante ca și acesta, vă dorim toate cele bune, numai bine și pe curând!